și cel care întreba. Da? Observăm. Suntem oameni buni la universitate, pe schele, deasupra acoperișului deja. Și să vă povestesc, deci aici oameni buni, în această clădire, acum aproape 40 de ani, fratele vostru era student. Am intrat la matematică, erau 8 secții deja, 8 grupe și una era de mate informatică, eram la mate info. Acum aproape 40 de ani, vă dați seama. Și oameni buni, această clădire, deci eram student, atenție, și totuși n-am reușit să termin această universitate. De ce credeți, oameni buni? Că am fost dat afară, vă puteți imagina? Vă puteți imagina că universitatea în 89 m-a exmatriculat. Așa ceva, oameni buni. Dar haideți să vedem de ce. Dacă era întemeiată, a fost întemeiată, haideți să ne mai uităm. Deci vedeți cum este, ca să înțelegeți. E limpede, aici suntem foarte bine, dar să nu avem vorbe. Deci suntem pe schelă, bine mersi. Deci totul e ok, da? Deci ne-am înțeles. Haideți să întoarcem camera, oameni buni, și să ne aducem aminte. De ce credeți că m-au dat afară? De ce credeți că m-au exmatriculat? Vă vine să credeți? Pentru că, oameni buni, am avut 2 tentative de fugă peste graniță. Frauduloasă, bineînțeles, da? Și m-au prins normal, adică normal. Dacă sunt iaur slab de înger, m-au prins imediat. Și de fapt nici nu aveam un plan prea bun. Că m-am lăsat așa, de fapt a fost o aventură, mai mult o aventură decât o încercare de adevăratele de a fugă. Și m-au exmatriculat din facultate, oameni buni. Nu le-am cerut despăgubiri până acum, probabil că nici nu mai se poate, dar ca idee ce rămâne, oameni buni? Că suntem 600 pe live. Rămâne faptul că fratele vostru s-a luptat și cu vechiul sistem, nu numai cu actualul. M-ați înțeles? Deci am făcut dizidență și am avut de suferit, deci m-au dat afară literalmente, deci eram în anul 2, eram în anul 2, cred că. Un an deci anul 2 eram, sau 3, 2. Mă rog, nu mai contează, oameni buni. Deci cert este că deci am fost păgubit într-un fel, nu? Pentru că o grămadă de bani am cheltuit ca să stau în facultate, părinții cu mine, mă rog, și da, și deci am avut de suferit, oameni buni, și datorită vechiului sistem mafiot, că mafiot era și ăla, da, totalitate. Deși înainte de 89, fratele vostru s-a luptat cu sistemul. E de știut, da, deci nu sunt la început. Avem state vechi, oameni buni. Și de ce asta? Pentru că n-am suferit nedreptatea, oameni buni. Nu, m-a nemulțumit. Deci nu, de ce să nu fim oameni cinstiți, normal la cap, și să acceptăm fraudele de toate felurile? Nu. Trebuie, oameni buni, să trăim, ce să fie. Este poliția. Nimic altceva decât o mașină de poliție și vedem acolo jandarmii care sunt dis de dimineață la post, oameni buni. Mai târziu o să vă povestesc ce s-a întâmplat și ieri, că e foarte important. Ziua de ieri a fost o zi foarte importantă. Da, deci fratele vostru s-a luptat și pe vremea lui Ceaușescu, cum se zice, nu? Cu sistemul. A fost dat afară și haideți să vă mai povestesc. M-au luat la parchet, 2 săptămâni am stat la stup, s-ar zice, așa, și după aia m-a luat un procuror la Câmpul Lung să mă ancheteze, da? Deci am vrut să plec, da? Dar, oameni buni, ca să vedeți totuși procuror pe vremea lui Ceaușescu, am dat de un procuror bun, oameni buni, dacă vă puteți imagina că există așa ceva și că exista pe vremea lui Ceaușescu așa ceva. Și omul, când m-a văzut că sunt cu minte așa, deci, nu? M-a întrebat, dom'le, de ce ai vrut să pleci? Și a spus, uite, dom'le, aveam o fată și eu, care îmi plăcea și care vrea să plece în America, și eu, ca să mă dau mare, că eu plec oricând, ca să o cuceresc, zic, m-am dus și eu să mă dau mare, cum s-a spus, atât tot, că nu mi-e frică. Cam așa era ideea. Și ăsta, când a văzut că sunt cu minte așa și că n-am nimic cu sistemul, că n-aveam nimic cu sistemul, că nu-mi păsa de sistem,
Eu întotdeauna am zis că chiar dacă e comunismul, mie n-are ce să facă, că ideile n-are cum să mi le scoată din cap sau să bage alte idei în cap. Deci eu pot să gândesc ce vreau, deci sunt liber.